Bună dimineața, oameni buni și răi. Revenim după o pauză de război de pe autoban din Austria, din Germania. Păi, o vreme sublimă de ploaie, pentru care nu i-a plouat în grădină. Ne ducem în sfârșit. Ne-am luat o remorcuță și mergem să o ridicăm. Până ajungem acolo, mai durează vreo câteva sute de kilometri. Așa că am să vă fac un update la ce s-a mai întâmplat prin Germania de când cu războiul. S-au scumpit și aici combustibilii. În ritmul ăsta a fost 1.50 și ceva, 1.70 era dieselul, vorbesc de motorină acum, care era mai ieftin decât benzina. Și când a început să se scumpească, la câteva zile după ce a început războiul, mi-aduc aminte că a fost pe 24 februarie de Dragobete, ziua în care trebuia să facem tuvul la mașină pe care l-am și luat. Bă, ce că aveam noi emoții că avem tuful ziua aia. Eu n-am deschis prima mișcare dimineața televizorul pe știri. Izbucnise războiul. Altă veste bună. Hei, și cam la vreo săptămână după ce a început războiul, au început să scumpească și combustibilii abrupt, așa. De la 1.70 noi alimentam cu 1.56, pe acolo. Benzinăriile aici de obicei ziua, dimineața au tariful mai mare și spre seară tot scade așa. Ți-am zis aminte că mi s-a părea mie 1.50 ceva scump, da. Și am zis să mai stau? Da. În septembrie era 1.42 dieselul, cam așa. Da. 1.42, 1.44. Ei, și acum s-a făcut 1.70. A doua zi deja era 2 euro. A treia zi era 2,20 euro și a patra zi era 2,41 euro și deja dieselul era puțin mai scump decât benzina. De obicei dieselul era cam cu vreo 10 cenți mai ieftin decât benzina. Cam asta a fost faza la combustibil, între timp a mai început să scadă, vor să plafoneze și aici, nu știu la cât și cum. Să fie maxim 2 euro, am auzit niște discuții, dar nimic concret deocamdată. Pe scurt, a tot scăzut, dar lent, nu brusc cum a crescut. Și aseară era 2 euro și vreo 5 cenți diesel. Și benzina cam tot acolo. Pe de altă parte, bineînțeles că și aici, numai e ulei pe magazine, bine, de la ieftin, de floare. Hai e ulei la 4,50 de care am luat și noi. Da, sau la 3,33 litru. La găsești promoție. Da. La nu litru, 750 de mililitri. Nu, că la litru, parcă. La verde? Nu, tot 750. Eu zic că e la litru. E, bine. Deci, în mod normal, e 4,40 și la ofertă, domne, 3,33. Am luat și noi 3 sticle de alea. La ofertă, că la neofertă am luat mai multe înainte. Da. Făina, la fel. În magazine ai voie doar 2 pungi să iei. Da. Bine, acum nu știu dacă chiar în toată Germania, dar cam peste tot. Aici, în zona asta de sud-vest, da, e limitat să îi cumperi făină din magazin. Și așa că să nu vă mai vă uitați că vă lasă să cumpărați doar 3 baxuri, că pe noi ne lasă să cumpărăm doar 2 sticle. 2 sticle sau 2 pungi, da. Ba, chiar am și făcut comandă. Da. De ulei 2 sticle de persoană de la Reve. Ce ne-am bucurat noi, comandăm și ne ridicăm din magazin. De vineri pe luni am făcut comanda. Și luni dimineață ne-au sunat la magazin să ne spună că nu ne pot da ulei și ne-au dat și mail
când se stornează comanda, mă rog, noi nu plătim. Produsul era indisponibil, adică n-aveau de unde. Da. Da. Deci aici e criză de ulei și de făină. Nu că n-ar fi stocuri, dar nu se pot livra atât de repede cât le ia lumea. Asta e problema. Oricum aici se vinde mult ulei de rapiță, care la noi nu prea se vinde, din câte știu eu cel puțin. Ziceau și la televizor ieri, nu? Că în România ulei de rapiță nu prea se consumă. Deși și că e mai sănătos. Da, noi folosim doar la prăjit uleiul de floarea soarelui, în restul ulei de rapiță. Ne-am luat friteuză cu aer cald ca să nu mai folosim ulei. Bine, dar asta o luasem înainte să înceapă războiul, nu știam. Facem și noi calții, ne-am luat friteuză cu aer cald, dar mâncăm tot. Tot cu mâna spală rufei. Deci ne-am luat friteuză. Tot legat de război, aici e îmbârligată treaba. Germania e dependentă de gaze și de multe altele date gaze. Blitzer for us, 100 limita. De gaze, am auzit, am tot citit, am văzut, între 40 și 53% din gazele care vin în Germania vin din Rusia. La noi deci e îmbârligată treaba. La noi vreo 10%, parcă. Protestează lumea pe aici, se agită, ca și pe la noi. Ce să zic? S-a scumpit și ăsta, Heizungol, cum zice, motorina de încălzit, combustibil lichid. Combustibil lichid. Ca aici în zona nu avem gaze la încălzire, cum era la Eforie până acum. Da, așa că folosim combustibil de ăsta. Dar am avut noroc că am cumpărat vreo 2000 de litri înainte de război, se scupise oricum, erau 88 de cenți, dar acum e dublu, e 1,70 €. După ce oricum se scumpise, că anul trecut era vreo 50 de cenți, după aia s-a făcut 80 și ceva de cenți când am cumpărat noi în toamnă. Și acum e 1,50 €, deci nu fericire. Deci, ce să zicem? Războiul ne afectează pe toți, într-un fel sau altul. S-a simțit instantaneu ce se întâmplă acolo. Uite cum se vede. Acolo e linia de tren. Să sperăm că nu mai durează prea mult și cineva ia gâții lui handicapatul ăla de Putin. Cum vă ziceam, noi ne continuăm drumul. Avem de mers vreo 300 de kilometri dus 600 dus întors. L-am lăsat pe Victor la școală. Dar vedeți că e o zi foarte frumoasă. Era fost soare, asta speram 8. Și noi zici că e noapte. A ajuns și aici praful saharian, dar nu în landul nostru, într-un land ceva mai jos. Și acum ar trebui astăzi să prindem ploaie doar până pe la prânz, așa, după care să ne întoarcem pe soare. Că de-aia am și ales ziua asta. După prognoza meteo trebuia să fie oricum mai frumos decât e. Nu doar după prognoza am ales-o, dar na. Da, am avut și alte motive. Vezi că vă se poate. Că o să ne luăm o remorcuță asta, care vine cu o prelată și cadru de pus prelata pe el. Numai că l-am cumpărat așa, nemontat, combinații de săraci, ca să nu mai dau vreo 75 de euro în plus, că strâng ei 4 șuruburi acolo, 10 șuruburi. Are roată de sprijin în față și prelata asta cu cadrul le-am luat așa nemontate. Adică prelata și cadrul le montează domnul. Și cum a travul pe probabil? Cadrul am vrut să-l ridici singur. Sau prelata să pui peste cadrul. Cadrul depinde cum vine, am văzut diferite modele. Se montează de obicei direct pe remorcă din bucăți. Chestia interesantă era că, adică noi habar n-avem cum e în România, dar credem noi că nu e chiar așa. Noi întâi am cumpărat remorca de aici, am plătit-o, ne-au trimis actele, a trebuit să o înmatriculăm fără să o avem fizic.
Și acum ne ducem să o ridicăm cu actele, asigurare, înmatriculare și acum cu numărul și cu hârtiile mergem să o ridicăm. Deci nu poți să o ridici decât înmatriculată și nu poți să o înmatriculezi acolo, că e în alt land decât ăla în care trăiești. Și nu poți să o înmatriculezi fără să ai număr deja de la asigurare dat. Da. Număr electronic. Adică ei se asigură... e un fel de precontract de vânzare-cumpărare, cum ar fi. Ca ai asigurare. Și ei se asigură că nu-ți dau drumul pe stradă fără să fie asigurat. Inspecția, ITP-ul, aici la mașinile noi, sau remorcă, cum e cazul ăsta, e valabil 3 ani prima dată. Deci orice mașină nouă are 3 ani ITP-ul valabil. Și azi am făcut și ITP-ul la mașină. Aici e 2 ani valabil, chiar dacă mașina are 10 ani deja. Face 11 ani anul ăsta. Nu e ca la noi 2 ani și mașinile peste 10 ani doar un an. Cam asta e. Mai revenim de pe drum și să vedem și acolo, pe la fabrică, pe la remorcă, că cu cât înaintăm, cu atât ploaia devine mai tensă. Nu se vede pe cameră, dar e o lumină așa galbenă, o ceață, o ploaie. Am plecat de 50 de kilometri de acasă și acolo nu plouă. Vom reveni.